Muzeul Județean de Artă, Centrul Artistic Baia Mare, a pregătit pentru noaptea de 20 mai 3 evenimente. La sediul de pe strada 1 mai, publicul poate vedea expoziția permanentă Centrul Artistic Baia Mare, repere europene între tradiții și inovații și expoziția temporară fotodocumentară Ionica Pârvu, împletitoarea de nuiele, deschise până la miezul nopții. De asemenea, la Centrul de Cultură și Artă Ulmeni se organizează în premieră vernisajul expozițional Fascinația peisajului și o prezentare video-muzicală Istoria poprocului timpuriu. Totodată, expoziția Centrul Artistic Baia Mare, Artiști și Toposuri 1896-1989, un compendiu de istorie culturală în imaginea Școlii Băimărene de Pictură, poate fi admirată de publicul din Zalău. La Muzeul de Mineralogie, programul special din 20 mai va începe la ora 18 și se va încheia la miezul nopții. Noi pe toată această perioadă vom prezenta proiecții de filme documentare, sigur cu tematică de științe ale naturii, care este specifică muzeului nostru, se referă la activitatea vulcanică, la cutremure, la problematica apei la nivel internațional. Un moment special este pregătit de la ora 20, când Corala Euroart va susține un concert. Muzeul de Mineralogie din Baia Mare a fost atracția turiștilor și la ediția de anul trecut a Nopții Muzeelor, când a fost înregistrat aproximativ 2000 de vizitatori. Și celelalte muzee din județ își vor deschide porțile mâine seară pentru publicul care are ocazia să viziteze gratuit aceste instituții de cultură.